prieteni, bun venit pe canalul Antos Show! Astăzi o să vă prezint este slime-ul care l-am cumpărat din magazin, care mi l-a dus tatăl meu și care mi l-a dat prietena mea, nume Bianca. Deci hai să începem! Deci primul slime e acesta care mi l-a dat prietena mea și l-am pus într-un borcan de-al meu. Ok, este roz cu sclipici. Vedeți? Uitați. Vedeți? Este roz cu sclipici. Și îmi place că se întinde, mai că se întinde totul. Uitați. Îmi place pentru că se întinde foarte mult. Și îmi place pentru că are o culoare care îmi place mie foarte mult. Ok. Și când e așa tare acest slime, se rupe imediat când e cu forță. Și eu l-am pus într-un borcanet transparent cu acest capac care mi-a plăcut. Sunt decorări cu așa galben și roz. Și acesta n-am avut, a fost la un slime care s-a întărit și am făcut rost de un borcanet ca să-mi pun. Și mi-a plăcut. Și acum al doilea slime care mi l-am cumpărat eu ieri. Ok, are capacul transparent. Și îmi place foarte mult pentru că îmi place că e deschisă culoarea decât la celălalt și așa. Îmi place că se întinde. E culoarea mea preferată. Mi-a plăcut. Deci, la acesta cred că o să-i dau nota 10 sau, nu știu, nota 7, nu știu. I-ați dat nota lui acesta, i-ați dat nota... Mai bine îi dau nota 10, că mi-a plăcut cum s-a întins. Și lui acesta îi dau, uitați, înainte să vi le arăt, înainte să vă spun asta. Este roz. Roz, care se întinde. Și îmi place. Și uitați, are această cănuță cu așa. Și ne-am cumpărat. Cred că o să-i dau nota 10. Adică nu numai că face așa focuri, asta așa. Nu numai că face asta, îi dau nota pentru că 10 pentru că mi-a plăcut cum s-a întins. Acum la un slime care tot l-am cumpărat ieri. Uitați, este așa. Și are așa capac, are aici transparent, pe aici capacul transparent și aici transparent și este galben. Și sunt deschide. Ce sunt deschide? Gata, n-am deschis. Ok. Mix capacul. Ok. Deci, uitați. Acesta este slime. Și mie știu ce notă să-i dau. O să-i dau nota
7. Îți dau nota 7 la acesta. Ok, uitați. Dau nota 7 eu. Cum arată, e galben. O să dau nota 7. Să-i dau nota 7. La acest slime, care n-am deschis acum, o să-i dau nota 7. Acum o să punem pe acesta. Asta. Vedeți cu happy face. Și așa are capacul alb. Și aici are roz și mov. Nu are culoare așa. Okay. Deci uitați. Să n-am nota, nu știu, așa. Ok, uitați, dacă vedeți este mov. E mov. Este mov. Ok, și o să-i dau nota... La acest slime o să-i dau nota 5. La slime ăsta o să-i dau nota 5. Apoi... Ok. Deci, nota 5. Următorul slime o să fie acesta care eu n-am făcut acasă după ce l-am cumpărat de la Jumbo. Cu mama mea m-a ajutat. Am mai făcut un filmuleț cu acest slime când am făcut. Și uitați. Nu știu ce notă să pun. Ok. Cred că se pune nota 4. Se pune nota 4. Cu acesta pentru că e ca steluțele. De asta se pune nota 4 și cam sclipesc pe mână. Da? Ok. Ok. La acesta o să-i dau nota 4. Și apoi al doilea. Cred că nu e de la. Aceasta, uitați, este așa. Are un pinguin aici, este transparent și încă un pinguin și este chiar s-a zăpat. Nu știu. Wow, uitați, a făcut o bulă. E slime. Ok, hai să îmbăm. Deci este culoarea albastru. Vedeți, e culoarea albastru. La acesta poate mă gândesc. O să-i dau acum. Ok, deci acesta cam îmi place și o să dau nota 10. Nu că face la fel ca la cer roz. Îmi place mie cum să facem. Cum se întinde, dar nu se întinde așa de mult.
Ok, acum ultimul care puteți să aveți sau nu să aveți e acesta cu două culori. Deci așa să facem, are capacul roz și e transparent restul și aici este mai portocaliu. Desfacem. Uitați. E roz. Miroase urât. Miroase urât. Cred că o să-i dau nota așa. Nota. Lui acesta roz o să-i dau nota 2. Nota 2 o să-i dau. Ok. În celălalt. Vedem. Ok, lui acesta. Ok. Lui acesta. O să-i dau nota așa. Că să lipește, o să-i dau nota 3. Ok. La acesta portocaliu îi dau nota 3. Uitați. Să-mi pun înapoi. Să dau nota 3. Ok. Ok. Și la acesta roz, uitați, roz, să-i dau nota 2. Ok, și punem capacul ăsta roz. Deci, la asta roz de nota 2 și la asta nota 3. Deci astea au fost toate slime-urile care n-am avut aici în acest videoclip. Sper să dați, vă rog, un mare like, un share, un subscribe și să-mi scrieți în comentarii dacă aveți unul din aceste slime-uri care seamănă sau din acea serie.